Salutare tuturor și bine v-am găsit la Upcare România. Numele meu este Andrei, iar astăzi o să vă prezint 3 greșeli pe care să le evitați când vine vorba de un interviu de angajare. Așa cum v-am obișnuit, haideți să trecem direct la treabă, dar nu înainte să dați un like acestui video și să vă abonați la canal astfel încât să putem să creștem și informația să ajungă la cât mai multă lume. Greșeala numărul 1. Ai întârziat. Cred că cel mai rău lucru care se poate întâmpla la un interviu este să întârzi. Amintește-ți, te rog, că fiecare persoană merge după programul propriu, iar unii oameni sunt mai ocupați decât alții. Asta înseamnă că dacă ai fost programat, spre exemplu, pentru un interviu de la 3 la 4, fă tot posibilul să fii prezent în sală sau în conferință la 3 fără 10. Este important să avem respect pentru persoana cu care avem interviul, așa cum la rândul angajatorului este important să aibă respect pentru programul dumneavoastră. Așadar, asigură-te că în cazul în care ai de călătorit, cunoști ruta către birou, știi la ce oră pleacă transportul în comun, îți iei în calcul un eventual blocaj în trafic și așa mai departe. Prima impresie este foarte importantă și categoric nu vrei să fii catalogat drept candidatul care a întârziat. Așa că te rog, nu întârzia, pune-ți și 10 alarme dacă e nevoie și pregătește-te și cu o săptămână înainte dacă asta înseamnă că vei ajunge la timp. Și că tot vorbim de prima impresie, haideți să vedem și greșeala numărul 2. Nu te-ai îmbrăcat corespunzător. Cu toți am auzit de zicala dress to impress, iar eu cred în ea cu toată tăria. Cum ne-am îmbrăcat și igiena corporală de la momentul interviului ne poate pune cu un pas înainte în fața altor candidați care au venit îmbrăcați la interviu așa sau așa sau așa. Vă rog foarte frumos să nu faceți asta și să vă abordați un stil mai smart casual, cum ar fi ceva de genul ăsta pentru băieți sau așa pentru fete. Nu vă pune și obligă nimeni să veniți la interviu în costum și cravată, dar nici să arătați de parcă veniți de pe litoral nu este ceva plăcut. Nu de alta, dar am auzit unele povești destul de horror în trecut despre cum unii oameni se prezintă la interviu, așa că haideți să depunem măcar un minim de efort să arătăm profesionist. Greșeala numărul 3. Ai mințit în CV și nu ești capabil să demonstrezi ce ai relatat pe foaie. Acum știu foarte bine că se practică în rândul oamenilor, dar minciuna la interviu este de cele mai multe ori descoperită. Sunt foarte mari șanse să dați de un recrutor experimentat care știe și a văzut o mulțime de oameni mințindu-l în față despre experiențele anterioare. Vă rog foarte frumos, când vă faceți CV-ul, asigurați-vă că informația din el este sinceră. Când sunteți sinceri, ambele părți au de câștigat. În primul rând dumneavoastră, pentru că sunteți o persoană onestă și arătați tărie de caracter să recunoașteți că ba nu aveți experiență, ori nu știți să faceți un anumit lucru, dar bineînțeles vreți să învățați, și în al doilea rând recrutorul care este scutit de o situație neplăcută și mai mult ca sigur nu va fi nevoit să vă refuze pentru că ați mințit. În mod interesant, chiar am o prietenă care a fost angajată la o firmă destul de populară cu absolut zero experiență de muncă. Era proaspătă scoasă de pe băncile facultății, dar a fost sinceră și și-a înfruntat propria realitate în fața angajatorului. Bineînțeles, recrutorul a apreciat chestia asta și acum încă lucrează la firma respectivă încă după foarte mulți ani. Dragilor, astea au fost 3 greșeli pe care le poți face înainte de interviu. Vă rog frumos, luați aminte la ele pentru că sunt ferm convins că o să vă ajute foarte mult la viitorul interviu. Nu uitați să vă abonați la canal, să dați un like dacă v-a plăcut. Eu am fost Andrei de la Upcare România și ne vedem data viitoare.